Salutare tuturor, bine am găsit la un episod, stați așa puțin. Bun, am vrut să verific căștile. Ok, m-a zis să ne jucăm headball. Say what? A, Doamne, v-am zis că închei seria. Nu s-au strâns like-ul, deci Minecraft ne jucăm. What? Deci azi, minune, îi dăm nume. Lumea abonaților. Așa o nume. Ce am mai făcut eu? Vreau să fac chestia asta, am găsit asta și am pus și așa puțin de probă. Apoi mai pun, apoi așa, nu. De ce? Nu-i corect. De ce nu-i corect? Că nu-i corect de aia. Așa. Știu că e cam aiurea, dar na, asta e viața. Și arată mișto. Să pun și o ușă, am o ușă la mine, dau apa asta. Și am făcut așa, pur și simplu. Păcat că blocul ăsta e de pământ, că altcumva n-am cum să fac. Și uitați, am pus eu toți pe aici. Și aș putea să pun anumite chestii. Mâncărică, am nevoie de mâncărică. Am mâncare pe aici. Nu. Știu că am luat poison, dar asta e hunger, nu poison. Dar nu durează mult. Din câte știu, nu pot să vă... Nu. Aici ar trebui să pun un gard ca să nu cad eu ca prostul. Sau să punem așa. Ok, dar degeaba că mă blochez. Nu, ciupercuța mea. Asta e. Și să ne gândim ce am putea să punem. Că avem destul de multe case. Fira de ce fraier. Hai, mai vânăm câte ceva pe aici. What? E nașpa partea asta, dar în rest. Și nu știu, la Minecraft trece foarte repede timpul. Hai, am ce să vânez pe aici. Nu prea am șanse. Nu, n-avem. Cum se vede? Oaie? Pe bune? Seriously? Gata, rip. Wow, ce pasă de mie de tine! Și ne gândim ce am putea să facem. Normal. Ce aș putea eu să fac acolo? Știu că e gen aia, dar
Am făcut, am găsit. Ce aș putea eu să pun aici? Aș putea să fac un fel de duș special, dar am nevoie de dropper, din câte știu eu. Cum se făcea dropper, că am și uitat. Bine, pe când am făcut casa cu frigider cu asta, a durat, și nu a trecut, Adică gândiți-vă că atunci când am început seria, adică acum o lună și pe canal, deja aveam 3 luni de asta. Bine, dar nu m-am jucat în continuu, că altfel eram cel mai prost. De ce caut aici? Dropper, da. Dar cum se făcea oare? Nu, ăsta e furnal. Dropper, please. Dropper cu redstone, am redstone. Și dispenserul cu arc. Te rog, Doamne ajută. Să sperăm că avem. Nu știu, n-am nicio idee dacă avem sau nu. Dar ce s-a întâmplat cu tot restul meu de l-am consumat? Te rog, o bucățică de redstone, nu! Ok, deci o să pun pauză. Sau o să închei episodul. Un episod scurtuleț și apoi poate mai fac un vlog așa micuț. Deci, cam atât cu acest episod. Sper că v-a